Emisiune susținută de lumeatextilelor.ro, Hotel Vels Delta Dunării. Design radar iluminat arhitectural, Alumil, eficiență termică și confort. Arhitectura tradițională reprezintă un aspect fundamental al identității culturale a unei țări. Aceasta nu este doar o formă de construcție, ci o expresie artistică a istoriei, obiceiurilor și valorilor unei comunități. În era globalizării accelerate, unde modernizarea și influențele internaționale se fac simțite tot mai puternic, importanța păstrării și promovării arhitecturii tradiționale devine crucială. Dar despre acest lucru discutăm pe larg mai târziu în emisiune. Bună dimineața și bine v-am regăsit! Eu sunt Victor Grosu și vă invit alături de mine în următoarele 30 de minute să urmărim o nouă ediție Casa Magazin. Dar mai întâi să vedem subiectele. Astăzi la Casa Magazin. Casa pasivă de la plan la practică, episodul 3. Concept inedit în care priveliștea a devenit elementul de design interior. Vălenii de munte, Casa Memorială Nicolae Iorga, un exemplu de arhitectură românească. Ca un cinema în aer liber, cu un vibe retro și canapele care aduc aminte de Pulp Fiction. Acestea sunt câteva din elementele unui proiect de amenajare Horeca realizat în capitală, în una dintre cele mai emblematice clădiri bucureștene. Să vedem despre ce este vorba. Astăzi vă spunem povestea unui proiect de design interior care are în centru priveliștea. Este vorba despre un restaurant aflat în vârful uneia dintre cele mai înalte clădiri din România, un skybar a cărui amenajare a durat mai bine de un an, iar forma sa inedită a dus la un concept cu totul ieșit din comun. Proiectul pe care noi l-am făcut a fost făcut înainte și a fost gândit doar pentru un singur etaj și jobul nostru prin acest proiect a fost să-i convingem pe investitori să separe cele două etaje. Chestia asta a fost destul de complicată pentru că am trecut printr-un proces de autorizare de construcție, am avut de făcut o închidere între etaje, era un gol de 100 de metri aproximativ, un spațiu între cele două etaje și a trebuit să-l închidem cu o structură de metal. Proiectul a însemnat multă imaginație și creativitate, iar cei doi designeri au vrut să profite de priveliștea orașului și să ofere viitorilor clienți posibilitatea de a o admira din orice punct. Astfel, a rezultat un local cu influențe industriale și glam chic, un mix între un diner chic și un steakhouse clasic. Trebuia să fie un loc clar pentru middle management, l-am văzut noi, asta a fost prima discuție și trebuia să fie un loc de întâlniri frumos, bineînțeles fiind un loc reprezentativ pentru România și pentru București, cel mai înalt restaurant. Trebuia să venim și cu un concept foarte, foarte drăguț. Inițial, inspirația noastră a fost de pe partea de restaurant de steakhouse, de acolo și toată cromatica asta mai închisă, cumva în paralelă cu canapelele, care sunt de o nuanță roșie. Cromatica aleasă este una mai brută, mai masculină, iar designerii au profitat din plin de forma ieșită din comun a locului, cea de oval, pentru a proiecta un mobilier cu totul atipic. Acesta este diferit de la o secțiune la alta, lăsând spațiu pentru admirarea priveliștii urbane. Practic am împărțit în niște felii acest oval pe care îl avem și din aceste felii rezultate am început să introducem mobilier printre ele și să direcționăm tot publicul către fereastră. Un alt lucru pe care ni l-am dorit a fost să poziționăm barul chiar în intrare, ca piesă principală a restaurantului și să-l axăm cumva, să-l centrăm cu intrarea. Din punct de vedere al materialelor folosite, avem multe detalii pe care le-am descoperit sau pe care le-am inventat la momentul respectiv. Atunci, în proiectul ăsta a fost prima dată când am folosit pardosele de LVT. Iar un element special a fost inserția de LVT din fața barului. E o piesă de LVT făcută custom în Anglia. Iarăși un material special a fost pentru placarea barului, frontul barului a fost interesant să folosim niște plăci ceramice atipice pe formă triunghiulară. Așa cum am spus la început, întreg conceptul a fost gândit în jurul priveliștii urbane. Astfel, sistemul de iluminat a fost realizat în funcție de acest lucru. Utilizarea corpurilor de iluminat a fost făcută în așa fel încât să se evite reflexiile care ar putea obtura vederea asupra orașului. Corpurile de iluminat sunt combinate din punct de vedere al sistemului. Există un iluminat, să zicem, general, realizat cu niște spoturi, care sunt destul de clasice, și mai avem o serie de corpuri de iluminat decorative pe care le-am proiectat și le-am
realizat noi pe zona centrală, deasupra de canapele. Și aici ne-am dorit, sau mă rog, am gândit un fel de insule care să sublinieze fiecare canapea, dar ca și cum ea ar fi proiectată pe tavan, și avem niște inele de alamă tocmai pentru a avea un element puțin mai prețios sau puțin mai glam. Cumva abajurile sunt, nu știu, fac ca lumina să fie ascunsă, astfel încât atmosfera de seară să fie cât mai intimă și totodată am vrut să evităm partea de reflexie în geam. Având o suprafață foarte, foarte mare de luciu, ne-am dorit foarte tare să evităm reflexiile și astfel încât atunci când ești la masă să poți vedea cu ușurință desfășurata orașului. Lambriurile în degrade și betonul aparent fac parte și ele din conceptul estetic și completează prin contrast cu mobilierul în culori masculine. Placările la perete sunt făcute din MDF furniruit și MDF vopsit. Aici iar e un detaliu subtil pentru partea de placări la stâlpi, pentru că am folosit un lambriu care e alcătuit dintr-o platbandă metalică destul de groasă și inserții de MDF furniruit. Sunt așezate în așa fel încât spațiul fiind pe oval, atunci când parcurgi tot spațiul, ele cumva lambriul se schimbă ca și cromatică. Locația la înălțime este un exemplu de design contemporan care pune accent și se folosește din plin de elementele determinate ale orașului. Este o amenajare care aduce în centrul atenției atmosfera urbană și cosmopolită a capitalei, reușind integrarea sa ca element de sine stătător în amenajare. Astăzi la Casa Magazin. Casa pasivă de la plan la practică, episodul 3. Vălenii de Munte, Casa Memorială Nicolae Iorga, un exemplu de arhitectură românească. Arhitectura tradițională servește ca punte între generații, asigurând transmiterea valorilor și tradițiilor de la o generație la alta. Prin conservarea clădirilor monument, comunitățile își mențin legătura cu rădăcinile lor și își întăresc sentimentul de apartenență. Mergem acum la Vălenii de Munte și vă invităm să descoperiți alături de noi Casa Memorială a lui Nicolae Iorga. Casa Memorială Nicolae Iorga de la Vălenii de Munte este o bijuterie arhitecturală care reflectă nu doar gustul rafinat al marelui istoric, ci și personalitatea sa complexă. Construită la sfârșitul secolului al XVIII-lea, casa, în care a locuit mai bine de 30 de ani cu familia, a fost cumpărată de profesori de la urmașii polcovnicului Panca și este un exemplu de arhitectură tradițională muntenească din zona subcarpatică. Povestea casei este destul de veche, pentru noi nu este însă și atât de cunoscută. Ceea ce știm este că această clădire este de secol XVIII și este construită în stil muntenesc. Stilul muntenesc prevede să aibă un cerdac, da? Cu stâlpi din lemn, iar cei care sunt afară prezintă în partea superioară modelul acela brâncovenesc, pe care îl vedeți și la palatele din zona Munteniei. În interior, ansamblul exponatelor evocă personalitatea marelui savant, reușind să redea cu fidelitate atmosfera de lucru din casa profesorului. Această casă muntenească are în partea inferioară și un beci cu bolte și este prevăzută sus, la etaj, cu 4 camere, fiecare comunicând printre ele. Iorga a fost impresionat de stilul arhitectural al acestei case și a decis să o cumpere, iar în anii ce au urmat au început și construcțiile de extindere, pentru că familia lui devenea tot mai numeroasă. Știți bine că a avut 7 copii. Biroul de lucru rămâne însă centrul de interes, fiind locul sacru în care savantul și-a desăvârșit opera. Pe birou, mapa din piele, călimara de cerneală și pana de scris par încă să aștepte venirea profesorului. Biblioteca este alcătuită din volume tipărite la tipografia datina românească și alte publicații din literatura universală. Observați că istoricul prefera să aibă biroul cu spatele la ușă, pentru că nu dorea să fie deranjat.
Lângă biroul de lucru se află dormitorul, cu mobilierul lucrat în stil popular de factură orășenească, realizat la Câmpul Lung moldovenesc în 1911, icoane pe sticlă și lemn din secolele 18-19, broderii lucrate în punct românesc, toate vorbesc de prețuirea artei populare românești. Este pictat în culorile drapelului național. Asta denotă patriotismul de care a dat dovadă marele istoric. Iar pe pat și la ferestre sunt țesături originale făcute la vechea școală de arte și meserii din comuna Drașna, de lângă noi. Nu mai există acea școală, din păcate, însă observați că noi am păstrat destul de bine aceste țesături. Salonașul mic era locul unde Ecaterina Iorga își primea oaspeții. Aici vizitatorul poate admira portretul acesteia, pictat de Sever Burada în 1925, biroul la care a scris, canapeaua și fotoliile, fotografii de familie și calendarul istoric pentru români. Salonul mare de primire are aceeași notă populară, cu mobilier și tapiserii ce au ca elemente arta populară. Sunt prezente aici tablouri originale de Nicolae Grigorescu, Catul Bogdan, Elena Popea și Eugen Voinescu. Este cea mai spațioasă încăpere din expoziția Iorga. Aici funcționa salonul de oaspeți al lui Nicolae Iorga și s-au ținut și câteva ședințe de guvern, consilii de miniștri secrete la acea vreme. Corpul al doilea al clădirii se compune din 4 camere situate la parter și etaj, adăugate de profesori după 1910, destinate a fi dormitoarele copiilor. Pe vremea când locuia la Vălenii de Munte, Iorga deținea o bibliotecă cu peste 60.000 de volume, căruia istoricul îi spunea Biserica cu cele 60.000 de glasuri. Poate tocmai datorită acestui lucru, istoricul și-a admonestat nora pe Vera Iorga că a îndrăznit să citească o carte al cărui autor era Agatha Christie, după cum povestește un fost elev al acesteia. Eram cam prin clasa 7-a, 8-a și stătea pe o stradă foarte apropiată de domiciliul meu de atunci. Și mama mea a vorbit cu dânsa, nu știu cum s-au cunoscut sau prin intermediul altei persoane, și am făcut o perioadă destul de îndelungată niște meditații la limba engleză. Vizitarea casei memoriale Nicolae Iorga permite o incursiune fascinantă în viața și opera acestui personaj emblematic al culturii române. Vizitatorul poate descoperi universul intelectual al lui Iorga, pasiunea sa pentru istorie și literatură, dar și latura sa umană de familist și prieten devotat. Mobilierul pe care îl vedeți pe cerdacul casei noastre este cel original și avem și fotografii unde Nicolae Iorga apare la acea măsuță din răchită, cum își citește ziarul în tihnă. Casa memorială Nicolae Iorga nu este doar un muzeu, ci un spațiu viu. Este un loc unde memoria istoricului este păstrată cu sfințenie și unde generațiile viitoare pot descoperi personalitatea complexă a unuia dintre cei mai importanți intelectuali români. Rămâneți cu noi! Ne întoarcem după pauză cu episodul 3 din seria Casa pasivă de la plan la practică. Continuăm seria dedicată construcțiilor caselor pasive, iar în episodul de astăzi vă prezentăm cum se realizează etanșiizarea și izolarea unei astfel de construcții, dar și ce tip de sisteme de încălzire și răcire sunt folosite. Construcția unei case pasive reprezintă un angajament către sustenabilitate și eficiență energetică. Unul dintre aspectele esențiale ale acestui proces este izolarea și etanșeizarea corespunzătoare a clădirii. Prin aplicarea unor tehnici avansate în acest domeniu, se poate minimiza pierderea de căldură, optimizând astfel consumul de energie. În continuare vom explora detaliile și etapele esențiale ale acestui proces obligatoriu pentru construcția unei case pasive. O casă trebuie să fie etanșă, să aibă ferestre bune, să aibă sistem de ventilare cu recuperare de căldură, să aibă un termosistem performant și să aibă cât mai puține sau minimizate punțile termice. Astea sunt cele 5 condiții a unei case pasive. Pe lângă altele, casa pasivă trebuie să aibă și niște indicatori pe care trebuie să-i bifeze, dar astea sunt condiții și astea sunt principiile care se aplică de fapt la orice construcție eficientă energetic, în care vrem să plătim în timp puțin pe partea de încălzire și puțin pe partea de răcire. În zonele greu accesibile am prevăzut ștraifuri de membrană de barieră de vapori pentru a se putea face îmbinarea și a asigura continuitatea cu etanșarea de la interior. De asemenea, deasupra centurii
Pentru a rupe vibrațiile date din planșeu către structură, am mers pe o membrană care ne ajută să rupem vibrațiile și să nu auzim acel scârțit pe care poate casele clasice de lemn îl au. Înainte de a începe procesul de izolare și etanșeizare, este crucial să se realizeze o evaluare detaliată a sitului. Aceasta include analizarea direcției vântului, expunerea la soare, condițiile climatice locale și alte variabile care pot influența eficiența energetică a clădirii. Această evaluare va ghida deciziile legate de materiale și tehnicile specifice care vor fi utilizate. Pe partea de structură, stratificația peretelui, povesteam luând-o așa de la exterior că avem acea fațadă ventilată, acei 20 de cm de vată bazaltică, după care în structura din lemn sunt 15 cm de celuloză injectată. Cum am făcut lucrul ăsta? După ce am terminat partea de structură, de suprastructură, partea de folie a fost capsată de lemn, întinsă foarte bine. Fiecare componentă a construcției pasive trebuie izolată termic pentru a minimiza pierderea de căldură. Fațada ventilată reprezintă o componentă esențială în proiectarea și construcția unei case pasive. Această soluție arhitecturală nu numai că contribuie la aspectul estetic al clădirii, dar permite și adăugarea unui strat suplimentar de izolație termică între peretele exterior și materialul de acoperire. Acest strat suplimentar contribuie semnificativ la reducerea pierderilor de căldură. Ceea ce nu se vede sunt lucrurile care contează cu adevărat, pentru că ființele se pot schimba la o casă. Însă structura, partea de termosistem, lucrurile astea costă foarte mult să vii apoi să le refaci. Și rămânem de fiecare dată uimiți, lumea e ca și cum ți alege o mașină doar cum arată, nu și cum merge și cât consumă. În cazul podelelor se utilizează adesea materiale izolante sub podea, cum ar fi panouri de polistiren extrudat. Pereții pot fi izolați cu straturi suplimentare de materiale termoizolante. Acoperișul poate beneficia de materiale specifice, cum ar fi vata minerală sau spumă poliuretanică, aplicate sub formă de panouri sau role. În cazul de față, s-a utilizat o folie izolantă care a îmbrăcat construcția în totalitate, pe lângă alte straturi izolatoare. Această folie s-a întins foarte bine pe interior, s-au făcut legăturile cu trecerile de la planșeu, lăsate din timpul montării structurii a pereților. S-a lăsat o bucată suficientă cât să se facă etanșarea la nivelul fundației. S-a întins foarte bine, după care aceste casete, cum o să vedeți în imagini, au fost umplute cu celuloză, s-a injectat celuloză cu presiune, astfel încât să obținem acești 15 cm de celuloză în pereți. Pentru a preveni infiltrarea aerului rece sau călduros, fiecare deschidere a clădirii trebuie etanșeizată. Ferestrele și ușile trebuie echipate și etanșate pentru a asigura o barieră eficientă împotriva schimburilor de temperatură. De asemenea, trebuie acordată atenție racordurilor și rosturilor, aplicând materiale etanșante pentru a preveni scurgerile de aer. După această folie s-a realizat un prim test de etanșeitate, un test cu ușa suflantă, verificând etanșeitatea întregii construcții. Am reușit la acest prim test undeva la 0,6 schimburi de aer pe oră la 50 de pascali. Rolul acestei bariere de vapor este dublu. Pe de o parte, să nu lase umiditatea în sezonul rece să migreze dinspre interior în structură, în pereți. Așa cum am povestit, structura peretului este astfel gândită încât să lase să difuzeze către exterior, dar totuși îmi doresc să blochez, de aia se cheamă barieră de vapori, cât are și celălalt rol de etanșeitate la aer. Ferestrele și ușile sunt zone sensibile în ceea ce privește pierderea de căldură. Se aplică benzi etanșante în jurul cadrului ferestrei sau ușii pentru a asigura o etanșeizare corespunzătoare. În plus, se pot utiliza sisteme de montare special concepute pentru a crea o barieră etanșă între cadrul deschiderii și elementul de închidere. Am reușit, am pus toate cadrele templăriei pe poziție, sunt fixate cu ancore, evident, fără să găurim templăria. Foliile interior-exterior sunt și ele aplicate. Mai avem câteva zone de lipit, cum se poate vedea și la această fereastră. Am sigilat cu spumă toate rosturile, am folosit, bineînțeles, o spumă cu celulă închisă, de o calitate foarte bună. Spuma, în momentul în care am aplicat-o, excesul nu a fost tăiat, excesul de spumă nu a fost tăiat, a fost introdus, am lăsat-o să fac o mică peliculă și apoi am împins-o în gol.
Izolarea și etanșeizarea unei case pasive reprezintă un proces complex, dar esențial pentru a asigura eficiență energetică și confort termic. O abordare atentă a fiecărei etape, de la evaluarea inițială până la testarea finală, va asigura construirea unei case sustenabile cu un impact redus asupra mediului și costuri de întreținere mai scăzute. În episoadele următoare vom vorbi despre etanșeizarea instalațiilor, dar și ce tipuri de sisteme de încălzire și răcire se folosesc în cazul unei construcții pasive. Săptămâna viitoare la Casa Magazin călătorim până în Spania la cel mai mare producător de ceramică și aflăm care sunt cele mai noi tendințe pentru acest segment de piață. Din Italia, Victor vă arată care sunt direcțiile pe care designul high-end le ia în acest an. Din capitală, vă prezentăm amenajarea în stil neoclasic a unui penthouse. Iar dacă sunteți pasionați de DIY, nu ratați episodul 3 din seria Școala de mobilă, care vă arată cum vă puteți realiza singuri mobilierul pentru dormitor. Casa Magazin. Mai mult decât o emisiune, o experiență. Am ajuns la finalul acestei ediții. Noi ne revedem la aceeași oră săptămâna viitoare, când venim cu multe subiecte exclusive, arhitecți și designeri internaționali, dar și cu proiecte și informații inedite. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă invit să ne urmăriți pe platforme de social media și pe site-ul casamagazin.ro. Pe mine mă găsiți pe contul de social media Victor Grosu și pe vlog pe YouTube, unde urc periodic un video nou despre design interior. Follow and subscribe! Emisiune susținută de lumeatextilelor.ro, Hotel Vels Delta Dunării, Design radar iluminat arhitectural, Alumil, eficiență termică și confort.